În primul semestru al acestui an, polițiștii de frontieră au confiscat aproximativ 400.000 de pachete de țigări, dintre care 150.000 de pachete erau de contrabandă. Numai în ultima lună, polițiștii de frontieră au confiscat un sfert din cantitatea pe ultimele 6 luni, 100.000 de pachete de țigări. Valoarea țigărilor de contrabandă confiscate până acum în 2010 depășește 10 miliarde de lei. 67 de persoane s-au ales cu dosar penal pentru aceste practici, iar 32 de cetățeni ucraineni nu au primit vize de România sau le-a fost anulată viza tocmai pentru că desfășurau activități suspecte care puteau fi asociate traficului de țigări. Pompierii de la Rădăuți au intervenit luni cu 4 autospeciale pentru stingerea unui incendiu care a izbucnit într-o gospodărie din Horodnic de Jos, până când pompierii au reușit să stingă flăcările. Au ars furaje, lemne de foc, cherestea și o tocătoare mecanică din adăpostul pentru animale și depozitul de furaje. În incendiu au murit 2 vaci și 3 oi. În urma cercetărilor s-a stabilit că focul a izbucnit din cauza unui cablu electric defect. O altă vacă, restul anexelor și casa proprietarului au fost salvate.